A prins Marcel un crap. Bă, am obosit imediat. Mamă, l-a rupt sau ce crap frumos. Și cum îl iei tu de aici? Cum îl iei? Lasă că am bolonez, dar nu te-am balat. Nu am bales. Știu. Ușor. Ușor, ușor pe mare. Da, mă, du-l ușor. Stau eu pe burt. Mă zic că nu intră în foc. Aia, du-l, du-l. Gata. E vorbești, bă, băiatul. Dar nu are pește. Câte chile are bagă? Hai acolo, hai acolo. Hai acolo. Nu are pește, ăsta e mic, ăsta te cași pe el. Bă, băiatule, bă. Păi am luat atunci de 10 kg, mă, până mie mi-a rupt țeava, am avut. Da, e la fel ca lui Bro, ca lui Bro. Are crap, hai că te mănâncă. Ai văzut, l-am luat? Bună baltă, bă. Asta? Deci când v-am venit, vă aici, în pula mea. Ce o să facem noi cu atâta pește? Marcele, că Ușor, ușor. nu știu. Ce să faci pe el? Stai puțin că am obosit. Ia la mine, mă, că le-au. Ia, nu mai pot. Dă-i drumul. Dă-i drumul. Ioana, peste 5-6 kg. Bă, Ioan, aveți, bă, răbdare, bă, că se prinde aici. Du-te, mă, de aici, în pula carului, cu prindere tău a mea, cu balta așa. Mă, de bă, ce Hai, mă, mai stăm. Profesor. Și unde, mă, mergem? La vodă, mergem la... Ioane, mergem la vodă, Radu, mă? La Ștefan cel Mare, mă. Băi, la Ștefan cel Mare. Bine, mă, Ioane, hai. Bine, mă, gata. Bine, mă. Ne luăm după tine, mergem până acolo și ne întoarcem tot aici. Ce ai zis eu până acum aveam cel puțin 10 bagoi. Avea ăla e. Primul caras prins de Costică. Ia uite, bă, tată. Ioane, ai spus tu, mă? Ai zis tu ceva? Ia uite, bă, cât de frumos e. Îl pun acum. Mamă, că e și gură. Bravo, bă, Costică. Ia uite, frate. Primul caras. Frumos. Frumos de tot, ia uite. De ce nu trage peștele? Nu are foc. Trebuie De ce nu trage? De ce nu trage peștele? Bă, tu mi-ai pus și puros măcar. Uite mă, aleam tău. Noi cinstim cu un vin. Care e mai bine așa. Dar cine a băut din ăla? Am băut eu din el. Tu nu vezi că paharul ăsta e spart? Lingea mea câinile în cur. Lingea mea câinile în cur. Ia zice, acuz tot bă. Deci, bună ziua, dragii mei, bine v-am regăsit aici pe Balta. Cum se cheamă Balta asta? Suntem pe Balta Movelița și că noi dăm la pește. Avem și noi un interviu, nu vă spărați, ați prins un pește cumva astăzi? Am prins un ștoi de margarete. Ia uitați ce a prins Petrică, da, ia șocă, Dă drumul la asta aici. da, ia șpulă. Ia să vedeți ce avem acum, să nu vă speriați, dragii mei, da? Suntem pe Balta Movelița. Că papa, hombre! Ia uite, dar nu prea se vede că e sacul plin și de-aia. Ia uziți cum scuruie. Gata. Și domnul director și-a pus ochelarii pe față. Mănâncă ceapă cu Pune-o mă aici. brânză. Uite Maxi Taxi de Gostilele. Ba da, mă. Aici e Gostilele. Eu te Gostile. Gostilele, mă, e. Păi da. Uite, dă drumul ăsta, zicea, mă. Da, uite. E pe ăla, stabilarul, mă. Da, mă, și în stânga e, uite Maxi Taxi, nu știi, mă? Da, bă, da. Ioane, îl cocoșăm azi, bă, gata. Drumul, știam. Ce zici? Da, în stânga e Drăval. Acum aveam o jumătate de căreată de pește. E balta plină, mă, nici n-ai loc, mă, că ți-ai Eu uite locul aici mișto, că filmez. Bă, dar n-avem loc noi aici. N-ai loc, mă. Uite, stuful ăla este bagi, mă, te lasă pe partea aia. Băi, Ia uite pe ea, mă. Acolo, pe partea aia, dacă te lasă. Băi, erau locuri lângă Florimă sau la început lângă stejarul la Ioan. Aici dacă intri, cum mai întorci? Unde mai întorci? Ia oprește, mă, să vedem. Ia dă-te, mă, jos să vedem.
Rupe țeava. Mamă, e crap, eu rupe. Mâncați-și gura ta, eu rupe, frate. Vezi că am camera aici. Adu-mi ciuc, adu-mi ciuc. Ce vorbești, mă? Are vreo 3 kg, mă, nu e mare. Nu e, dar uite cum i-a făcut țeava. Uite cum i-a făcut țeava. Du-te, du-te. Profesor. Ia, unde? Ia, Marci, ia-l ca nu că e mai lung, ia. Hai mă, băgat fundul mă în pulă. Mai repede, bă. Acum. Profesore, futu-ți fața aia. Îl ia. Gata, acum, bravo, băi. Felicitări, a rupt până la urmă. La fix a rupt. Bravo, băi. 4 kg. Ți-a rupt? Cu cât l-a scos, mă? Bă, ce senzație, cum i s-a făcut bățul. Incredibil așa ceva. A rupt în pulă. Mamă, cum i-a făcut bățul, am încremenit. Ai văzut că e mal? Eu când v-am zis, dați mă în pula mea să are crap. Na, hai, bagă. Bravo, bă, bravo. Bravo la toată Cât lumea. dai tu? Ce înseamnă? Are gura aurită, Ion. Pune-mă o... Ce înseamnă fir de 22? Băi, eu i-am zis că e peștele aici. Auzi? Ioane, Stai așa, stai așa. Nu grăbi că vin acum. Stai așa. Ce faceți, domnilor? Stai. Când eu cu ăsta să zboară san, ți-ai zis că e peștele moale aici? Auzi-te crap aici. Oameni buni. Prins la Radu Vodă la 1 centimetru de mal. Ce trebuie să dai mal, mă? Ți-ai zis că e mal? Mi-a dat și mie. Ioane, ce să mai... Profesor. Peste 7 Se mai numește profesor. Auzi? La Dacă 22, fugeai la după 22. Lig mare, gută groasă. Dacă nu fugeam după cancioc, îl luai? Nu-l luam. Bravo, Marcel. 7 kg. Ia scoate-l puțin, Ioane, să... Tu ești filmare ca să ieși becherie. Mai dai la pește? Nu. Gata. Ți-ai făcut salteaua. Uite câtă cârligă, mă. Uite una a intrat. Bă, și tu de peștele? Nicule, Da, e mal. Ia. Ai grijă. Ia. Așa. Gata, a ieșit cârligă din ea. Uitați aici pește. Frumos. Uitați un pește frumos, un craft frumos. Cum rar mai prins așa ceva pe bălțile din România. Uitați un pește frumos. Stai să mă duc să aduc sacul. Ceaca ei băgat, Ioane? Da? Ceaca, cu ceaca ai dat. E în gură acolo, e Un craft frumos. Uitați un craft frumos. O să-mi fac și eu să... ăsta de 7 kg, mă. Frumos pește. Uitați pește. Nu dau locația, că nu are rost să dau locația. Uitați balta. Și nebun. Aute pește aici prins. Uitați balta, dar nu dăm locația. La undiță. Pentru că mai bine nu. La undiță, pește frumos. Uitați un craft frumos la undiță. Felicitări, Ioane, foarte frumos. Uitați craft la undiță, prins de prietenul meu Ion. Nu vă dau locația, pentru că... Sau hai să dăm locația, Ion? Da, locație. Dăm locație, suntem la Radu Vodă. Un pește frumos, un craft frumos, cum rar vezi, la undiță prins. Doar pentru... Vă mulțumim frumos. Doar pentru cei care dau la vargă, cei care sunt cocoloșari, cei care dau la cocoloși. Exact, cei care dau cu cocoloși. Bravo, Ioane, felicitări. Gata? Gata?
L-am prins într-o jumătate de oră pe Sanicule. Da. Din Zănic, din Cior. Aici locul e prag. Stai că e pâinea terci. E mămăliga terci, frate. Altfel n-ai cum să vii. Încă unul și gata. Încă un litru și gata. Hai. Tot așa un cotolan de la 300-400 de grame. Ăsta era crap. Frumos. Așa, da. Totuși cât de fin trage, mamă, și pe valurile astea, Știu. pe valurile astea mari, e greu să vezi pluta, frate, trebuie să fii foarte atent. Foarte, foarte atent. Cum o ridică puțin în sus, e la ea că e pâine, e mămăliga terci, e moale rău. Așa că mai merg, mai iau unul și merg. Așa pentru amorul artei, cum se spune. Pentru amorul artei, stai așa. Asta e simțită răbdare. Ce am prins? Am prins de bani. Filmezi? Da? Da. Filmează tot acolo. Hai să mergem. Dragi pescari, am terminat partea de pescuit. Uitați caras. În 2-3 ore ce am prins, pentru că am ajuns mai târziu aici pe această baltă. Domn profesor? Aici am prins carasul.